Salutare! Bine ai venit la o nouă ediție de Cripto aici. Eu sunt Ioana Pascal și astăzi vă voi prezenta pe scurt fascinanta istorie a banilor, de la primele forme de troc până la revoluția Bitcoin. Vom explora originile trocului, cum au apărut monedele de mărfuri, invenția monedelor, tranziția la banii de hârtie și vom ajunge până la evoluția și impactul criptomonedelor în economia modernă. Fiecare etapă are o poveste interesantă care a contribuit la modul în care înțelegem și folosim banii astăzi. Așa cum am spus, o să începem cu începutul, încă de la primele forme ale trocului. Dar nu înainte de a înțelege ce este mai exact trocul. Trocul sau schimbul direct de bunuri și servicii este cel mai vechi sistem de comerț cunoscut. Într-o lume fără bani, oamenii trebuiau să-și îndeplinească nevoile prin schimb direct. De exemplu, un fermier oferea un sac de grâu unui meșteșugar în schimb unei perechi de sandale. Deși funcțional, acest sistem prezenta numeroase dificultăți. Principala problemă a trocului era necesitatea coincidenței dorințelor. Pentru ca schimbul să aibă loc, ambele părți trebuiau să dorească exact ceea ce oferea cealaltă parte. Dacă un pescar dorea pâine, dar brutarul nu avea nevoie de pește, schimbul nu putea avea loc, limitând astfel eficiența comerțului și creșterea economică. Pe măsură ce civilizațiile s-au extins și comerțul a crescut, limitările trocului au devenit evidente. Oamenii au început să caute soluții pentru a simplifica schimburile și a stimula comerțul. Aceasta a dus la dezvoltarea banilor, care a înlăturat barierele impuse de troc. Apariția monedei de mărfuri. Pe măsură ce schimburile comerciale au devenit mai complexe, a apărut necesitatea unor mijloace de schimb mai eficiente decât trocul. Astfel, anumite mărfuri valoroase și durabile au fost alese pentru a servi ca bani. Caracteristicile monedei de mărfuri. Durabilitatea. Bunurile perisabile, cum ar fi grânele, nu erau potrivite ca bani. Metalele prețioase, cochilii sau pietre rare, în schimb, puteau fi păstrate pe termen lung, fără a-și pierde valoarea. Portabilitatea. Bunurile utilizate ca bani trebuiau să fie ușor de transportat. Divizibilitatea. Mărfurile trebuiau să fie împărțite în unități mai mici, fără a-și pierde din valoare. Recunoașterea universală. Obiectele precum scoicele Cowrie sau pietrele Ray din insula Yap erau recunoscute și acceptate pentru valoarea lor intrinsecă. Și am ajuns și la partea în care au avut loc invenția monedelor. Voi unde credeți că au apărut prima oară? Lăsați-mi în comentarii. Dar până atunci o să vă spun eu. În jurul secolului 7, înainte de Hristos, în Lidia, actuala Turcie, au apărut primele monede standardizate. Regele Aliates a emis monedele din electrum, un amestec natural de aur și argint, marcate cu emblema regală care garantau greutatea și puritatea metalului, stabilind astfel încrederea în valoarea sa. Monedele lidiene au revoluționat comerțul prin standardizarea și acceptarea. Monedele erau marcate cu emblemă care garantau valoarea lor, facilitând încrederea și acceptarea. Portabilitatea și divizibilitatea. Monedele erau ușor de transportat și puteau fi divizate pentru a facilita tranzacții de diferite mărimi. Iată câteva exemple istorice de utilizare a monedelor. În Imperiul Persan, monedele de aur și argint numite darici au devenit standard în comerț din Orientul Mijlociu. Imperiul Grec. Fiecare cetate-stat emitea propriile monede. În Imperiul Roman, monedele romane au standardizat comerțul în întregul imperiu. Aici începe partea interesantă, și anume apariția banilor de hârtie. În timpul dinastiei Tang în China antică, 618-907 după Hristos, guvernul chinez a început să experimenteze cu hârtie ca formă de monedă pentru a facilita tranzacțiile de mare valoare și pe distanțe foarte lungi. Primele forme de bani de hârtie erau emise de comercianți privați sub formă de chitanțe sau note de credit, reprezentând o promisiune de plată în monedă de metal.
hârtia monedă oficială și-a făcut apariția tot în China antică în timpul dinastiei Song, 960-1279 după Hristos. Guvernul chinez a început să emită hârtia monedă oficială, garantată de guvern și putând fi schimbată pentru monedele de metal. Cam multe informații, nu-i așa? Însă promit că nu vă mai rețin mult, dar până atunci vom vorbi despre evoluția băncilor și a bancnotelor. Primele bancnote în Europa apar în secolul al XVII-lea. Una dintre primele utilizări oficiale a avut loc în Suedia, unde banca Stockholms Banco a început să emită bancnote în 1661. Băncile centrale au început să fie înființate pentru reglementarea și stabilirea sistemului financiar. În 1694, Banca Angliei a fost înființată ca prima bancă centrală modernă. Bancnotele emise de băncile centrale erau mai ușor de transportat și de utilizat decât monedele de metal. Ele puteau fi emise în diverse denominații pentru a facilita tranzacțiile de orice fel. După scurta noastră incursiune în istorie, am ajuns și în prezentul zilelor noastre. În secolul 21, tehnologia a permis dezvoltarea unor metode de plată noi și inovatoare. Plățile mobile au revoluționat modul în care facem tranzacții, permițând transferuri de bani și achiziții rapide și sigure, folosind doar un smartphone. Aplicațiile de plăți mobile au evoluat rapid. Apple Pay, Google Wallet și Samsung Pay sunt doar câteva exemple de platforme care permit utilizatorilor să plătească pentru bunuri și servicii prin intermediul dispozitivelor mobile. În paralel cu dezvoltarea plăților mobile, tehnologia blockchain a deschis calea pentru o nouă formă de bani, monedele virtuale sau binele cunoscutele criptomonede. Nașterea Bitcoin și revoluția criptomonedelor. În 2008, un document intitulat Bitcoin, a Peer-to-Peer Electronic Cash System, a fost publicat de o persoană sau un grup sub pseudonimul Satoshi Nakamoto. Pe 3 ianuarie 2009, Satoshi Nakamoto a minat primul bloc al rețelei Bitcoin, cunoscut sub numele de Genesis Block. Bitcoin este descentralizat, oferta sa este limitată la 21 de milioane de unități, iar tranzacțiile sunt transparente și pot fi verificate de oricine. Criptomonedele au început să aibă un impact semnificativ asupra economiei globale, oferind o alternativă la sistemele financiare tradiționale și deschizând noi oportunități pentru incluziunea financiară. Am ajuns și spre sfârșitul videoului, dar nu înainte de a vorbi despre impactul și viitorul banilor digitali. Guvernele și autoritățile financiare din întreaga lume lucrează pentru a dezvolta cadre juridice care să asigure utilizarea sigură și responsabilă a criptomonedelor. Criptomonedele au început să fie adoptate de instituții financiare și corporații mari. Acceptarea lor de către comercianți și platformele de plată facilitează utilizarea acestora în viața de zi cu zi. Mai multe bănci centrale din întreaga lume explorează dezvoltarea propriilor monede digitale, cunoscute sub numele de CBDC, Central Bank Digital Currency. Pe măsură ce tehnologia continuă să evolueze, este probabil să vedem o integrare tot mai mare a criptomonedelor și a blockchain-ului în diverse aspecte ale economiei și societății. Acum că ne apropiem de final, putem să observăm că istoria banilor este o poveste continuă de inovație și adaptare. De la trocul primitiv la monedele de metal, hârtie monedă și monedele digitale moderne, fiecare formă de bani a avut avantajele și dezavantajele sale. Pe măsură ce tehnologia avansează, sistemul monetar va continua să evolueze, răspunzând nevoilor și provocărilor unei economii globale în continuă schimbare. Și astfel încheiem această incursiune în istorie. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să dați un like, să vă abonați la canal pentru mai multe videouri interesante și să apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu toate noutățile.
Puteți să-mi lăsați în comentarii dacă v-a plăcut acest tip de content și ce subiecte ați vrea să fie dezbătute în următoarele videouri. Pe mine mă găsiți pe Twitter Ioana Pascal și nu uitați să verificați toate linkurile utile din descriere. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și până data viitoare, stay safe, much love!